Bună, bine ați revenit la Nagarjuna și la vacuitatea lui Buddha vindecării. Suntem la capitolul 12. Nu uita că scopul nostru este să terminăm 27 de capitole în 5 ani și progresăm frumos. Suntem deja la capitolul 12. Este o examinare și ăsta, da, pariksha, o investigare. Și de data asta investigăm dukkha, suferința. Nu știu dacă voi vă întrebați asta, dar eu mă gândesc că, băi, în final a ajuns și el la suferință. Eu vreau să investighez tot deranjul din viața mea, toată, să înțeleg de ce nu sunt fericit, de ce a venit acest COVID, de ce partenera mea e moroconoasă câteodată, de ce câinele face pipi în casă, adică, na, lucruri mărețe de genul ăsta, nu? Deci ăsta se cheamă capitolul, o examinare a investigării. Este durerea din viața mea, vine de la mine sau vine din alte părți? Și eu, din această ecuație, este dacă suferința. Este suferința din viața mea, vine din suferința din viața mea sau vine din altă parte? Suferința, necazul din viața mea vine din el însuși sau din altă parte? Problemele din viața mea vin din problemele din viața mea sau vin din alte părți? Și apoi, Nagarjuna le împarte în două. Problemele vin din problemele din viața mea sau vin din alte părți? Și cine îmi creează aceste probleme? Sunt eu sau e altcineva? Cine îmi face problemele? Sunt eu mereu în care îmi fac probleme? Sau de ce el discută sine și ceilalți în două contexte? Oare durerea se creează pe ea însăși sau altceva o creează? Oare eu creez durerea sau altcineva mi-o creează? Deci astea sunt întrebările pe care le vom explora în capitolul 12. Și hai să mergem la primul verset. Și Nagarjuna aici îți dă 4 opțiuni. Oare despre durerea care se cauzează ea însăși, uite de eu și tu, nu despre asta vorbim în prima parte, ci despre necazul din viața mea care cauzează pe el însuși sau altceva cauzează necazul din viața mea. Nagarjuna începe așa. Întrebarea asta este discutată de 4 grupuri diferite de oameni. Sunt 4 școli filozofice în India străveche, acum 2000 de ani, care aveau o opinie despre întrebarea asta. Kachik înseamnă așa, că oameni diferiți spun lucruri diferite. 1. Prima alegere. Unii din ei spun că necazul din viața mea vine din necazul din viața mea. Deci asta e prima opinie. Din el însuși, adică. A doua opinie. A doua e că altcineva, în afară de necazul meu, mi-a cauzat necazul. Da? A treia opțiune. Ambii. Și necazul se cauzează pe el însuși, dar și altele lucruri pe care nu le controlez îmi cauzează necaz. Și a treia alegere, niciunul, nimic nu cauzează necaz, ci pur și simplu el se întâmplă. Și Nagarjuna zice, știi, cu toții ați greșit. Cum adică? Sunt doar 4 posibilități. Nu. Și eu cred că e un loc potrivit acum să învățăm niște sanscrită. În diferite momente din aceste lecții am abordat niște cuvinte în sanscrită și ceva din sanscrita de aici e utilă să o studiem fix acum. Deci,
prin el însuși, prin altcineva, ambii și niciunul. Hai să învățăm sanscrita pentru aceste 4 posibilități și apoi să învățăm sanscrita pentru necazul din viața ta, pentru că asta e felul cum ne petrecem viața. Iată sanscrita. Primul, Svayam Kirta. Svayan se traduce că a venit din el însuși. Și Kirta, creat, da, creat prin el însuși. În tibetan e Dagice. Și Svaya în sanscrit e compusă din Su și Aya. Su înseamnă tu însuți și Aya înseamnă Aya. E Su înseamnă a ucide, Su înseamnă tu însuți, Sui are rădăcina și suicide, adică a ucide, și a fi singur, solitar. În Indo-Europeană, rădăcina a mers în self și secret. Și toate astea, asta se traduce self, sine. Și kirta înseamnă a face, a crea. Și asta vine și rădăcina cuvântului karma. În engleză e rădăcină pentru cereală creat. În istorie, C-ul se schimba în S. Și astea toate se traduc a crea. A doua opțiune, Parakirta, adică necazul din viața mea vine din altceva decât necaz, este cauzat de altcineva, altul decât mine, deci asta e a doua ocazie, a doua alegere. A treia alegere, Dvabhyam Kirta. Necazul din viața mea vine din ambii, eu și de la mine și de la alții, sau din sine și de la alții, da? Dua înseamnă 2, de asta numărul 2 are un W în conținut. Și W e și de la bicicletă. Sau, a patra alegere, a Hetuka. Hetu înseamnă făcut de. Nu, deci A e negativ. Nu, adică a nu fi făcut de. Deci ultima posibilitate este că nu e nici făcut de tine și nici de alții, ci vine din altă parte. Îmi place cuvântul ăsta, Dukkha, nu ce reprezintă, ci cuvântul. Duh vine de la D-U-S, S se schimbă în H în acest context și înseamnă rău. Dus înseamnă rău. Okay, forget that. This means bad. Okay. Dus înseamnă rău și a venit în engleză ca D-I-S, disfuncțional sau boală. Iar Ka este gaura dintr-o roată și Dukkha se mai traduce ca fiind roata care se învârte, care scârție. Roata care scârție, da. Squeaky wheel. Deci, oamenii care fac necazuri fac mult zgomot, cam așa. Deci, Dukkha este explicat în mod tradițional ca fiind o conexiune defectă la roata de la trăsura ta, care scârție într-una. Ka, în Indo-Europeană, se citește, se traduce a căsca. Deci, Dukkha, în principiu, este o gură mare și care face zgomot. Și de unde vine necazul?
Svayankarta. Svayankarta, does it come from me somehow? Vine de la mine cumva? Parakarta, does it come from somebody else? Sau de la altcineva cumva? Dvabhyankarta, is it come from me and other people? Vine de la mine și de la Or is alții? it ahetuka? Or Sau does it just happen? Things pur și simplu se întâmplă, lucrurile se întâmplă. Alright, that's the chapter that we're gonna be Deci looking ăsta e at. Let's capitolul go pe to care îl this vom verse. investiga. Hai să vedem următorul verset. Kyalte dagi chegyu nade chitene jungming gur. Kancho pumbo dira la dene pumbo derang jung. When we're discussing the possibility that Când pain has come from pain itself, discutăm posibilitatea că durerea vine din ea însăși, says what I Nagarjuna mean is, explică did the mortal că falling apart body that you have and mind that you have now, corpul muritor care se destramă vine dintr-un corp muritor și care s-a destrămat din trecut. Deci asta vrea el să explice cu suferința care cauzează pe ea însăși. Deci este natura corpului și minții tale să sufere și hai să vedem posibilitatea că corpul și mintea ta care se destramă și nu poți să oprești acest proces în mod natural. Și e funny, e haios ce pot face oamenii ca să înceteze procesul ăsta. Adică procesul de îmbătrânire. Și tot ce fac ei este să accelereze mai mult procesul. Și zice așa, Nagarjuna zice așa, când vorbesc despre durere care vine din durere, despre ce vorbesc eu cu adevărat este ce a cauzat ca corpul tău acum să se destrame. Și hai să vedem prima posibilitate, că vine din el însuși, din trecut, că ai avut un corp care s-a destrămat și el a creat un alt corp care acum se destramă. Dacă problemele pe care le ai în viața ta vin din problemele din viața ta, atunci putem spune că ele nu au venit depinzând de altceva. Dacă necazurile au fost cauzate de necazuri, atunci putem spune că nu există dependență. Nu e ca și când necazul depinde de necaz, pentru că deja e necaz. De fapt, aș spune, chiar și atunci, Nagarjuna îl corectează pe tip și zice, eu aș zice așa, că dacă ai avea un corp care se destramă și minte, e semne că ai avut și în trecut un semn care s-a destrămat, poate în viața trecută. Ai avut o minte și un corp care s-au destrămat, ai făcut anumite lucruri, ai făcut lucruri nu prea drăguțe, care au cauzat ca corpul să se destrame. Și în viața asta, deci destrămarea cauzează altă destrămare. Și apoi, el zice așa, în cazul ăsta, dacă durerea cauzează durere, atunci ai fi putut veni tu din moartea ta? Nu. Nu e corect să spui că destrămarea corpului tău din viața anterioară a cauzat destrămarea corpului din viața asta, pentru că mintea corpului și corpul care se destramă a început acum, iar celălalt s-a consumat deja. Deci nu ar fi fost, n-ar fi putut veni din moartea mea. Eu n-aș fi putut, nu m-aș fi putut naște din moartea mea. Poza aici. Dacă corpul tău și mintea ta suferindă au venit din cel trecut, corp, minte și suferindă, dacă cel din trecut deja suferea, n-a trebuit să mai creeze unul nou, pentru că deja suferea. Deci cauza era suferință, deci rezultatul era suferință. Deci nu s-a mai creat o nouă suferință.
Dacă natura ta e să suferi, atunci nimeni nu trebuie să nu mai e nevoie să te facă să suferi. Dacă natura ta e să suferi, atunci nu trebuie să faci nimic. Vei suferi oricum. Dacă natura ta e să nu suferi și încerci să te faci să suferi, n-ai putea o face în veci. N-ai putea să reușești. Dacă natura ta e să nu suferi, atunci nimic nu te poate face să suferi. Dacă natura ta e să suferi, atunci nimeni altcineva nu trebuie să te facă să suferi pentru că tu deja suferi. Următorul verset. Kelte dile de shenshin. Kelte tele de shena. Dinya shingi che gyoshin. Shenda ki de shen de daki de che gyon. Okay, this is how Choni Lama reads this. Uite cum citește Choni Lama acest verset. Dacă mintea și corpul se destramă, cele pe care le-ai luat în viața asta vin din corp și minte la ultima ta moarte, este corpul care se destramă din această viață, este corpul și mintea din viața trecută, da sau nu? Este corpul și mintea din viața asta care se destramă, este mintea și corpul care s-a destrămat din viața trecută? Sunt unul și același? Nu. Experiența e similară, dar unul se întâmplă înainte, celălalt după. Deci putem spune că destrămarea minții corpului tău din viața asta este diferită față de destrămarea minții corpului din viața anterioară? Sunt lucruri diferite? Da, sunt. Dacă ele ar fi cu adevărat diferite, ai putea spune atunci, deci că dacă ar fi diferite, poate ai putea spune că destrămarea minții corpului tău din viața trecută a cauzat destrămarea minții corpului din viața asta. Deci e ok. Dacă ai fi avut o minte-corp în viața trecută care s-a destrămat, deci ai făcut lucruri nasoale altor oameni încercând să-ți repari corpul, atunci vei primi un nou minte-corp care se destramă. Sunt unul și același sau sunt diferite? Deci sunt diferite, da? Corect, trebuie să fie. Și asta înseamnă că nu se ating niciodată între ele. Nu fac contact niciodată. Deci cum două lucruri care nu au contact niciodată se pot influența una pe alta? Dacă lovești o bilă de biliard și se ciocnește de alta, trebuie să fie un punct de contact, adică mișcarea primeia creează o mișcare următoare. Dacă din viața trecută, corpul din viața trecută a dat impuls celui actual, deci el ar trebui să aibă un contact într-un anumit punct. Dar dacă ele crezi că ele funcționează în afara semințelor tale, ele nu pot avea niciodată contact. Am făcut deja analiza asta cu piciorul care calcă și unde se întâlnește trecutul cu viitorul. Nu poate fi contact între două lucruri dacă ele sunt existente prin sine și separate. Sunt separate, există prin sine și sunt separate prin sine și nu pot avea contact pentru că ar trebui să se suprapună undeva și nu se suprapun. Că dacă s-ar fi suprapus, viața trecută ar trebui să fie viața asta pentru un timp scurt, dar nu există un punct unde se ating. Nu e un loc unde se pot conecta. Dacă viața anterioară atinge viața prezentă, adică locul unde se ating ar fi în același timp și trecută și prezent. Dacă sunt complet separate, în momentul când corpul și mintea destrămate dacă încă e acolo corpul și mintea destrămată din viața trecută, înseamnă că n-ai murit. Dacă ai un corp viitor, atunci cel din trecut deja a murit. Deci un lucru care deja e trecut nu poate avea o relație cu ceva ce e acum, prezent. Deci nu e posibil.
Ceva ce a fost în momentul dinainte nu poate cauza ceva care există acum în prezent, pentru că nu există momente în care se ating. Fie cel din trecut trebuie să aibă un degețel în prezent sau cel din prezent trebuie să aibă coada în trecut, cumva. Deci ceva trebuie să se suprapună ca ele să se aibă contact. Și nu e posibil. Nu da vina pe altceva care îți cauzează starea din prezent. Pentru că dacă nu mai are influență. Dacă nu s-a dus, înseamnă că încă te afli în viața trecută. Ok. Am aici o poză. Un deget și un cactus. Asta e diferit față de cealaltă poză cu deget și cactus. De ce? Pentru că e un spațiu între deget și cactus. Dacă lucrurile nu se ating niciodată, nu te poți răni. Dacă degetul nu atinge niciodată cactusul, nu te poți răni. Și adevărul e că suferința din prezent nu poate atinge suferința din viața trecută. E imposibil, nu se pot atinge. Rebecca, dacă ele nu se ating, poate una să rănească pe cealaltă? Nu, dacă nu se ating, înseamnă că una nu o cauzează pe cealaltă. Dar dacă insiști, da, viața curentă e suferindă și viața din trecut suferintă a cauzat-o. S-au atins? Nu. Poate un cactus să te rănească la deget dacă nu-l atingi? Dacă viața din prezent ți-a cauzat viața din trecut ți-a cauzat suferința din prezent fără să se fie atins? Atunci, dacă ele pot cauza, înseamnă că trebuie să te doară mereu degetul. De ce? Pentru că-s cactus pe lângă Phoenix, pe aici. Și nu trebuie să te atingă ca să te rănească. Ok, Geshe-la, da, trebuie să te atingă. Deci înseamnă că viața trecută trebuie să atingă viața prezentă. Și care e? Trebuie să se suprapună. Deci parte din viața ta trecută trebuie să fie în prezent sau parte din viața asta trebuie să fie parte din viața trecută. Nu e posibil că dacă cea din prezent a trebuit să o atingă pe cea de trecut, atunci tu erai în trecut. Ai fi în trecut acum. Deci nu e posibil ceea ce crezi tu că se întâmplă. Nu e nici măcar posibil când Buddha a zis ce ai făcut în viața trecută cauzează suferința din viața asta. E imposibil. Buddha, ceva e greșit. Un cactus pe care nu ai putea să-l atingi niciodată te face să rănești, te face să te simți rănit. Nu fi așa confuz. Sau fi confuz, e ok. Dacă ce ai făcut în viața trecută îți cauzează suferință în viața prezentă, atunci viața din prezent trebuie să se atingă cu viața trecută în același fel în care degetul tău atinge cactusul. Iar dacă degetul tău te poate durea fără să atingi cactusul, iar viața din prezent e suferindă fără să atingă pe cea din trecută, atunci înseamnă că dacă sunt cactuși în Arizona, ori de câte ori traversând granița, degetul te va dura, pentru că fără să te atingă, te va durea. Ce e legătura asta? Pentru că fără viața trecută să o atingă pe viața prezentă, evenimentele din viața trecută îți cauzează suferință din viața asta, conform cu ce ai zis. Dar ele nu se pot atinge. Dacă se ating, atunci începutul inițial al vieții prezente ar fi trebuit să fie în trecut, viața trecută, sau viața trecută finală ar trebui să fie în și atunci tu ai fi fost deja în viața trecută. Da? Deci nu are sens. Gheși, Michael, de ce vorbim de lucrurile astea? Cui pasă? Pentru că nu poți să vorbim pentru că nu poți să încetezi suferința dacă nu știi de unde vin. Pentru că nu vine din viața trecută, pentru că nu se poate atinge de viața prezentă. Și atunci de unde vine? Ok, hai că ajungem acolo. Următorul verset. Dacă acum este o persoană, dacă altcineva ar putea să mă rănească, atunci acea persoană care îmi produce durere trebuie să-mi producă tot timpul. Sau atunci ar fi durerea însăși. Ei ar fi durerea însăși. Dacă ei îmi pot provoca durere, atunci ei sunt durere.
Dacă o altă persoană îmi provoacă durere, atunci ei sunt durere. Ați înțeles? Dacă altă persoană dăm mereu vina pe problemele noastre, pe alți oameni, de problemele noastre. Dar dacă o persoană te poate face să simți durere, atunci ei ar fi fost durerea. Pentru că tu simți durere când îi atingi. Ok? Și apoi poți lua poți să iei puțin diferit. Dacă îl citești pe Johnny Lama, poți să te uiți la poza asta. E aici un tip într-un birou. Nu știu dacă ți-a întâmplat vreodată la jobul tău că șeful țipa la tine. Nu știu. Probabil asta e definiția unui job. Da? Deci șeful țipă la tip. Cine pe cine rănește? Ok, ia stați. Cine pe cine rănește aici? Șeful rănește pe angajat, da? Angajatul pare trist. Șeful e puțin mai bucuros că îl rănește pe angajat. Și e șef. Deci poți să spui că șeful l-a rănit pe angajat. Oare angajatul s-a rănit pe el însuși? Este șeful angajatul? Asta e întrebarea aici. Asta e una din marile întrebări din acest capitol. Când altcineva îți provoacă durere, când șeful țipă la tine. Cine țipă la tine? Cine a cauzat? Deci tu îți faci singur rău. Și am spus că e imposibil mai devreme. Durerea nu poate răni durerea. Nu poate provoca durere. Gândește-te puțin. Apropo, întreaga... Poți da și pe vinovăție. Poți da vina pe alții pentru necazurile tale? Sau ce a cauzat cancerul? Dacă mantrele vor funcționa pentru a stopa cancerul, atunci va trebui să stopeze și ce a cauzat. Deci apoi trebuie să investigăm ce a cauzat cu adevărat. Că dacă e treaba mantrei să oprească cancerul, mantra va trebui să oprească și ce a cauzat cancerul. Că dacă mantra nu poate opri ce a cauzat cancerul, atunci mai mult cancer va veni. Se va replica. Deci, oare mantra funcționează vreodată pentru a stopa cancerul? Atunci ar trebui să stopeze și cauza cancerului, ok? Și trebuie să te gândești la asta. Cum poate mantra să atingă cauza când cauza e deja a trecut, a dispărut? Cum poți să vindești vreodată cancerul cu o mantra? Va trebui să stopeze cauza cancerului, care deja s-a făcut în trecut. Deci, nu ai nevoie de mantre să oprească cauze, că cauzele deja au dispărut când cancerul a apărut. Deci cum poți opri cancerul dacă nu poți opri cauzele cancerului? Cum poți avea contact cu ceva ce deja e în trecut? E ca și când ai suna-o pe stră bunica ta. Și astfel, mantra cum funcționează, nu funcționează așa cum crezi tu. Va trebui să colectezi alte tipuri de semințe. Și acum să salvezi viața peștilor e ok, salvezi viața. Cred că te ajută și să ieși din casă și să pui mâna pe o ființă vie și nu e nimic la fel de puternic ca asta. Dar cred că există și alegeri de stil de viață pe care le poți face despre a folosi mașina sau a folosi plastic sau a tăia copaci. Deci asta ar salva și mai multe vieți. Dar cum ar fi să le faci pe ambele? Ok, următorul verset. 5, 6, 7. Dacă durerea pe care dacă o altă persoană îmi poate provoca mie durere,
atunci suferința pe care ei mi-o provoacă n-ar trebui să se termine niciodată. De ce? Dacă durerea, necazul din viața mea vine cu adevărat din altă persoană, atunci cuvântul cealaltă este o altă persoană care nu e eu însuși. Nu sunt eu. Deci o altă persoană diferită de mine cauzează mie probleme. Înseamnă că ele trebuie să mă atingă acea persoană, da? Dacă nu fac niciodată contact cu mine în nicio modalitate, atunci nu-ți pot provoca durere, ok? Deci viața lor trebuie să aibă contact cu viața ta într-un fel. Deci trebuie să se suprapună într-un punct. Nu, pur și simplu mă ating, nu mă suprapun. Și cum te ating fără să te suprapună? Marginea lor mă atinge pe marginea mea și... Da, trebuie să fie acolo un contact, trebuie să fie o mică suprapunere acolo. Ok, e o mică suprapunere. Atunci cealaltă persoană și necazurile tale sunt parțial unul și același lucru. Și ori de câte ori persoana îți dă necaz, conform cu tine, altcineva îți cauzează problemele din viața ta. Da, e partenera mea. Eu nu am probleme, ei îmi fac probleme. Da? Ok, deci altcineva îți provoacă durerile, da? Deci trebuie să aibă contact cu tine la un nivel, ok? Trebuie să aibă contact cu tine pentru a-ți provoca durerile astea, nu? Da, deci, într-un fel, la un anumit punct, ei devin tu. Deci trecutul atinge prezentul. Deci ultima parte din trecut e prima parte din prezent, pentru că ultima parte din trecut trebuie să-ți pornească necazul, da? Să dea startul. Apropo, dacă cealaltă persoană și necazul tău încep o milisecundă mai târziu, atunci ele nu pot avea contact. Deci nu poți să spui că există contact. Deci cauza e trecută și rezultatul a pornit o milisecundă mai trecut. Deci asta nu are sens, pentru că dacă cauza produce rezultatul, atunci cauza trebuie să împartă măcar o milisecundă cu rezultatul. Altfel, ceva ce nu mai e acolo cauzează ceva ce este acolo. Deci asta nu e posibil. E ca o bilă de biliard care deja a picat în gaură și care face ca altă bilă să se miște. Deci trebuie să fie acolo. Ambele trebuie să fie pe masă. Deci persoana care ți-a creat necaz în viața ta trebuie să fie în același moment și în același loc ca și tine pentru a face lucrul ăsta. Da, deci asta înseamnă că ei nu sunt cauza, nu? De ce nu? Pentru că sunt deja în trecut. În timpul când copacul crește din sămânță, sămânța e dispărută. Când ei îți creează necaz și necazul e prezent, ei nu mai stă acolo. Deci e un partener invizibil non-existent, ca precum sămânța care a dispărut după ce a crescut copacul, îți cauzează durere, ok? Ok. Deci celălalt tip, acum Johnny Lama face o mică paranteză și o să o iau și eu cu el pe calea asta puțin. El zice așa: când eu spun că durerea prezentă e cauzată de altcineva, eu zic pur și simplu că acțiunile făcute de o altă ființă din trecut, precum un animal, cauzează durerea din un om din viața asta. Aș putea spune că nu vorbesc de aceeași persoană. Ăla a fost un animal, ăsta e un om. Vorbesc de forme de viață diferite și zice că e posibil. Adică nu sunt eu. Animalul e o altă formă de viață. Deci altcineva față de mine. Când zic altcineva față de mine creează durere în viața asta, eu zic că necazul din viața asta e cauzat de altă ființă care era un animal. Deci cam asta încearcă să zică și celălalt. Și ar trebui să ai suferință tot timpul atunci. Pentru că dacă altcineva îți creează suferință și îți poate da necaz fără să aibă contact cu tine, atunci ar trebui să ai necaz tot timpul. De ce? Pentru că mereu ei nu au contact cu tine. Deci întreaga ta viață ar trebui să fie plină de necaz. Dacă cineva îți creează necaz fără să aibă contact cu tine, atunci chiar și când nu sunt lângă tine, tu ar trebui să ai necaz. De ce?
Pentru că nu trebuie să aibă contact cu tine ca tu să ai necaz. Și apoi aleg aici o altă poză. Tu îți provoci durere sinelui viitor vreodată? Uite aici răspunsul. Da, nu știu, ieri am făcut niște gogoși. Sau, mă rog, nu știu ce sunt astea, cinnamon, cu scorțișoară. Și cu toții am simțit că, datorită că le-am făcut pentru un scop nobil, trebuie să le mâncăm, să-i mâncăm cu toții. Și erau vreo 3-4 care ne-am înfruptat din ele. Și după am zis, ce am făcut noi aici? Ne-am umflat. Da, deci eu provoc durere sinelui din viitor, dar cum e posibil dacă nu-l ating? Dacă eu nu mai sunt, dacă persoana care a mâncat 3-4 gogoși nu mai există când persoana grasă este, poți să spui că cineva îi oferă necaz altcuiva care nu e acolo? Nu e posibil, de fapt nu e posibil. Deci ghișela, ce se întâmplă cu adevărat? Un fel de sămânță karmică creează mâncatul gogoșii și altă sămânță creează persoana grasă. Da, gogoașa în teorie nu creează. În teorie ai putea să mănânci gogoși fără să te îngrași sau să cauți mâncarea dulce. Deci încă știu că e greu să studiem Nagarjuna, e greu să-l ținem în mintea noastră, dar ne apropiem de punctul culminant. Start. Nu poți să spui că durerea cauzează durere, pentru că durerea care a cauzat durerea din prezent ar trebui să fie durere trecută, iar aia nu mai este. Ok. Dacă eu nu am provocat propria durere și altcineva mi-a provocat și acela nu mai există când durerea mea există, cineva care nu mai este cauzează ceva ce e în prezent. Imaginea care o am aici, nu știu de ce am ales-o, dar nimeni nu poate cauza durere. Michael nu-și poate cauza durere sieși prin a mânca prea mult. Michael de la ora 3 nu-și poate cauza durere lui Michael de la ora 4 prin mâncat prea mult. Pentru că mâncatul prea mult la ora 3 nu se atinge cu cel de la Michael de la ora 4. Mâncatul nu se atinge cu... Deci eu nu pot însumi să-mi creez durere. Deci dacă altcineva îmi dă gogoși, la fel nici ei nu mă ating, deci nici ei nu mi provoacă durere. Deci durerea a venit din altă parte. Ok. Următorul verset. Și apoi el trece rapid peste celelalte două posibilități. De ce? Ambele și niciuna. Deci ambele, Geshe Michael și altcineva, creează lui Geshe-la să mănânce prea mult, sau nimeni nu provoacă pe Geshe-la, nici Geshe-la, nici altcineva nu îl provoacă să mănânce prea mult. Și el trece rapid peste ele. Avem o poză aici. E o poză cu două mâini care rezolvă un puzzle. Deci, nu e nici ambii și nici nimeni. Eu și altcineva și nici nimeni, eu și nimeni altcineva. Cum poți să spui că nici eu, nici altcineva? Pentru că sunt dispăruți când tu ai durerea și cineva ce nu e acolo nu poate să-ți cauzeze durerea. Să continuăm, următorul verset.
He says, look, Și zice așa, uite, noi tocmai am terminat discuția despre suferință din 4 puncte de vedere. Suferința cauzează suferință, altceva cauzează suferință, ambii, suferința și altceva cauzează suferință sau nici suferința și fără nicio altă cauză, nu. Și el a zis nu ambelor 4 posibilități. Și apoi spune așa, ia principiul ăsta și aplică-l la orice altceva în viața ta. Aplică-l în toate lucrurile din lumea ta. Toate lucrurile din lumea ta, la fel, nu sunt cauzate prin ele însele, nici din altcineva, nici ambii și nici din nimic. Dar sunt cauzate. Deci cum se întâmplă? Din semințe, din mintea ta. Tu ai creat, mintea ta creează cauza, mintea ta creează rezultatul și mintea ta creează conexiunea între cauză și rezultat. Dar cauza nu creează rezultatul. Deci asta e o eroare, e greșit. Asta înseamnă că orice ți-a făcut sau a făcut cineva pe planeta asta și nu a înțeles vacuitatea, a fost greșit. Orice acțiune luată în ultimele sute de milioane de ani de orice persoană din lumea asta a fost greșită și nu a făcut ceea ce trebuia să facă. Nu exista o relație cu ceea ce își doreau să se întâmple. Orice acțiune din istoria umană a fost fără sens și fără rezultat. Și asta e bucuria, că orice acțiune făcută de orice ființă vie, animal sau om, în istoria acestei planete, dacă nu înțeleg lucrurile astea, a fost fără sens și greșită. Ok, ne vedem în lecția următoare.